Coronavirusul ar putea infecta 60% din populația lumii dacă nu va fi controlat. Este declarația celui mai important expert epidemiolog din Hong Kong, Gabriel Leung, este citat de The Guardian. Este șeful Catedrei de Sănătate Publică de la Universitatea din Hong Kong și a jucat un rol important în combaterea epidemiei SARS din 2002-2003. Crede că noul virus s-ar putea extinde rapid în afara Chinei, iar celelalte state ar putea fi nevoite să adopte măsuri restrictive asemănătoare cu cele adoptate de autoritățile chineze, notează The Guardian. În legătură telefonică directă cu noi este doctorul Alexandru Rafila, președintele Societății Române de Microbiologie. Bună ziua, domnule doctor, mulțumim pentru că sunteți cu noi. Bună ziua. Cum să privim, cum să analizăm această declarație, acest avertisment de la Hong Kong? Acum, sigur că domnul profesor la care făceați referire are expertiză și va prezenta sau a prezentat publicului una dintre variantele posibile. Totdeauna când discuți despre o boală transmisibilă care se transmite și cu ușurință destul de mare, cum este cazul infecției cu noul coronavirus, o astfel de posibilitate există. Cred că sunt două condiții care ar trebui îndeplinite ca să se întâmple așa ceva. Eu sper să nu se îndeplinească aceste două condiții. Să eșueze containment-ul, adică limitarea transmiterii în China. Eu nu cred că o să asistăm la eșecul acestei limitarea transmiterii în China, pentru că dacă vă uitați pe cifrele din ultima săptămână, numărul de cazuri noi înregistrate, chiar dacă este important, este în scădere constantă. Și practic am ajuns de la vreo 3500-3800 de cazuri noi în fiecare zi, am ajuns până la 2500. Deci asta înseamnă că transmiterea a scăzut, dar sigur nu excludem și varianta în care cifrele ar putea să evolueze din nou crescător. Dar trendul deocamdată este descrescător al cazurilor noi. Iar cea de-a doua condiție ar fi ca boala să se răspândească în mod susținut într-o altă țară, eventual într-o țară cu un sistem de sănătate mai puțin dezvoltat și care nu poate să aplice aceste măsuri restrictive pe care le-au aplicat autoritățile chineze. Eu încerc să fiu mai optimist. Am venit de curând de la Geneva, chiar de la sediul Organizației Mondiale a Sănătății și, mă rog, părerile colegilor de acolo au fost că, într-adevăr, situația este îngrijorătoare, dar există speranța ca până în vară, de curând, de câteva luni de zile, lucrurile să reintre sub control. Nu poți însă să ai niciodată garanția succesului, dacă vreți, într-o astfel de situație, pentru că lucrurile pot lua o întărsătură neașteptată. Gândiți-vă că noi ne referim doar la frontierele aeriene, de multe ori când facem controlul pasagerilor și multe dintre companiile aeriene au luat această decizie de a suspenda zborurile dinspre China și spre China, dar mai există și frontiere terestre, există și posibilitatea răspândirii regionale și atunci asigur că lucrurile pot lua o altă întorsătură. Și, mă rog, avertismentul e binevenit pentru că, până la urmă, nu face altceva decât să confirme și să stimuleze, dacă vreți, măsurile recomandate de către Organizația Mondială a Sănătății fiecarei țări ca să limiteze și să evite răspândirea acestei infecții dacă cumva apar cazuri inițiale într-o anumită țară, cum s-a și întâmplat în mai multe țări din Europa și din Asia. De la Geneva vi s-a transmis, domnule doctor, că ar trebui luate și alte măsuri, pe lângă cele luate deja? Deocamdată nu trebuie luate alte măsuri, pentru că nu există niciun motiv să, de exemplu, să restricționeze zborurile în Europa sau în alte zone. Se limitează la China și mai ales la zona afectată sau zonele afectate din China, pentru că nu întreaga țară este afectată, sunt și orașe sau regiuni unde sunt doar câteva cazuri sau câteva zeci de cazuri, deci probabilitatea de transmitere a infecției din aceste zone este foarte mică, dar sigur că măsurile pot fi, dacă vreți, măsuri suplimentare pot fi instaurate progresiv în funcție de contextul epidemiologic. Ce ni s-a spus însă este că dacă o țară ia măsuri, să spunem, foarte stricte, ceea ce privește libera circulație a persoanelor și a mărfurilor, atunci acea țară trebuie să explice Organizației Mondiale a Sănătății care sunt motivele care stau la baza acestei decizii. Deci nici nu pot să iei niște măsuri excesive
în momentul în care nu ai un context epidemiologic, mă refer la Europa, care să justifice astfel de măsuri. Informația este întotdeauna importantă, domnule doctor. Panica nu ne ajută niciodată cu nimic. Ce ar trebui să știe românii? Absolut, panica niciun caz. Ce să știe românii? Ce lipsa de informare. Exact. Lipsa de informare, gândiți-vă că cel puțin în primele zile, săptămâni, când a apărut această afecțiune, oamenii evitau mărfurile chinezești, restaurantele chinezești, ajunseasem la un soi de discriminare, ceea ce este absolut nepotrivit, ca să nu spun altfel, pentru că nu are niciun fel de componentă etnică sau rasială această infecție. Ce să știe românii? De altă parte, ce anume? Ce să știe românii ca să nu intre în panică? Ce ar trebui să știe? Să știe că deocamdată în România nu avem niciun fel de caz și să respecte avertismentele, de exemplu, de călătorie pe care Ministerul de Externe le-a și postat pe site-ul propriu, în ceea ce privește evitarea călătoriilor în China în general și în zona afectată în special. Oricum, intrarea în zona afectată este quasi imposibilă, iar persoanele care doresc să călătorească în China, e bine să-și amâne pentru altă perioadă aceste călătorii. Cred că astea sunt măsurile care trebuie evitate în momentul de față, adică măsurile care trebuie implementate în sens în momentul de față, dacă ne referim la siguranța individuală. Ar putea ajunge coronavirus în România? Credeți că se va întâmpla asta? Nu este imposibil, așa cum au ajuns în multe alte țări persoanele infectate. E posibil și în România să se întâmple lucrul ăsta. Asta nu înseamnă că trebuie să intrăm în vreun fel în panică. Există un sistem funcțional în momentul de față care identifică persoanele care vin din China în general și din zona afectată special. Cele care vin din zona afectată sunt plasate direct în carantină, iar cele care vin din China în general sunt completează un chestionar și sunt sfătuite să stea timp de 2 săptămâni la domiciliu, 2 săptămâni fiind perioada maximă de incubație a acestei boli.